Salutare, salutare! Sfârșit de septembrie. Vine frigul, trebuie să facem focul. Nu uitați cel mai important amănunt. Nu facem focul până nu ne asigurăm că soba și coșul, hornul este bine curățat. Da, ați înțeles bine, trebuie să curățăm coșurile și sobele. Mă rog, cei care au centrale, la fel. Acum să nu fim răutăcioși, a venit și ăsta să ne spună ce trebuie să facem. Da, vreau să fac acest clip și să sfătuiesc oamenii care nu au făcut focul până acum să aibă grijă de acest amănunt pe care, din păcate, mulți dintre noi nu îl luăm în seamă. Să curățăm coșurile, hornurile. Da, spune, ce are, a mers acum un an, trebuie să meargă și acum. Este adevărat, avem posibilitatea să fie totul ok, dar se pot întâmpla și accidente. Ați văzut bine pe la televizor câte persoane, din păcate, au dispărut datorită asfixierii, datorită problemelor care au fost create de către sobele lor sau, mă rog, cu ce se încălzeau. Dioxidul de carbon ucide. Și nu în ultimul rând, incendiile care s-au transformat în adevărate nenorociri. Toată munca de o viață a dispărut în câteva minute. Așa că acest amănunt nu trebuie lăsat deoparte. Ne pregătim să facem focul, haideți să facem o revizie. Fie la centrală, fie la sobă, de cărămidă, că e ea de teracotă, trebuie curățată. Și soba, și centrala, și neapărat coșul. Pentru că aici vreau să ajung. Cum prevenim aceste nenorociri? Prin niște metode mai băbești, să spunem așa, dar și prin metode clasice pe care anumiți oameni bine pregătiți ne sfătuiesc să le facem. Ok, ce trebuie făcut? Știți prea bine că un coș, un horn, fie că e făcut din acele olane, fie că e făcut din cărămidă, fie că e făcut din tablă, în timp, pe pereții interiori se depun anumite straturi de funingine. O funingine care este destul de periculoasă, știți prea bine, se poate autoaprinde. Poate ați văzut oameni pe casă când toarnă oțet ca să stingă acea vâlgare care iese pe coș, dar nu mereu suntem acasă, nu mereu avem niște vecini care ne anunță de nenorocire, nu mereu este lumină. Acest lucru se poate întâmpla și noaptea și atunci este destul de periculos și este păcat să avem neplăceri din cauza unei neatenții, să spunem așa. Ca să prevenim aceste neatenții, trebuie să curățăm coșurile. Exact cum v-am spus, sunt metode băbești sau dacă nu putem apela la niște profesioniști, cei care vin cu acele perii metalice, se urcă pe casă și cu ajutorul acelei tije flexibile curăță coșul și neapărat trebuie să ne lase o hârtiuță pe care este scris o garanție. Pentru că aici greșim toți, nu cerem nimic. Ați terminat treaba, da, a plecat, ai pățit necazul, tu ești vinovat. Deci trebuie să cerem o hârtiuță, să avem ceva la mână, pe cum că acel om și-a făcut treaba bine. La noi, de obicei, treburile nu mai merg cum mergeau înainte și lucrurile sunt făcute așa mai... Lasă-mă că merge așa. Ok. Dacă nu vrem să apelăm la aceste firme care sunt specializate pe aceste lucrări, putem apela și la ce vă spuneam mai devreme, acele metode mai puțin cunoscute sau cunoscute de oamenii care locuiesc la țară. Cum putem să prevenim depunerea acelei funingini care, v-am spus, este destul de periculoasă? Cum putem să prevenim acea depunere? M-am repetat ca să înțeleagă tot omul că ceea ce o să vă spun eu nu vă va feri de necazuri dacă nu faceți acest lucru periodic. Adică dacă am făcut astăzi, nu mai fac până la anul. Nu. Nu. Trebuie făcut periodic. În primul și în primul rând, coșurile se pot înfunda nu numai de funingini. Păianjeni, frunze de vânt aduse, mă rog, poate păsările și-au făcut anumite cuibușoare pe acolo. Deci trebuie neapărat o verificare înainte. După ce am făcut verificarea și coșul arată cât de cât ok, adică nu s-au format dopurile acelea, zonele unde efectiv fumul este foarte, foarte greu, atunci putem folosi, după ce am făcut focul, sare.
Da, sare. După ce focul este bine aprins, putem pune câțiva pumni de sare peste jar. Și atunci, prin ardere, pereții coșurilor or să fie mult mai protejați și nu o să mai ofere posibilitatea funinginii să se strângă acolo. Și ce este strâns se va topi, se va, cade de acolo în focar și o să fie eliminat prin fum absolut tot ce am avut noi de pus pe coș. Aceasta este una dintre metode. Cu sarea. Sare gronjoasă, sare de bucătărie, orice sare aveți noastră. Punem pe jar. O dată de 2 ori pe săptămână, cât un pumn de sare. A doua metodă. Priviți, sunt nuci. Într-adevăr, nucile sunt destul de valoroase. Putem folosi și nuca întreagă, dar cojile sunt mai ok. Cojile de la, nu știu cât să zic, cât am eu aici, o aproximație, le vom lua și exact când este focul încins, le punem să ardă. La fel, tot ce este depus o să cadă pe interior și o să fie ars și o să împiedice funingea să se depună și să se înfunde acel coș. Deci, nucile, cojile de nuci. Știu că pare foarte... Doamne, pun niște coși de nuci. Sunt mulți care nu cred. Prin clipurile pe care le-am făcut, am realizat în timpul, un an și ceva de când postez, că sunt oameni care aruncă cu noroi fără să încerce și sunt oameni care încearcă și după aceea revin după o perioadă și spun, domnule, ai avut dreptate. Puteți să încercați, nu pierdeți absolut nimic. Bine, pierdeți câteva coși de nuci sau o mână de sare. Și o să vedeți că am dreptate. Bun. O altă metodă care pot spune că este la fel de eficientă, aici am niște cartofi. Nu trebuie puși cartofi. Pentru că știți prea bine că cartofii sunt foarte scumpi. Cojile de la cartofi. Dacă aveți cartofi mai mulți, puteți să folosiți chiar și cartofi. Tăiați în mai multe bucăți și puși exact pe jar când arde focul. La fel o să vedeți o mare diferență și coșul dumneavoastră o să fie puțin mai protejat și nu o să mai se înfunde. Dar cojile eu cred că o parte dintre noi le dăm la animale, o parte dintre noi le aruncăm. Puteți să le puneți pe foc. Vorbim de foc pe lemne. Tot ceea ce v-am explicat eu mai devreme, la focul care îl facem noi pe lemne. Centrală, sobă sau ce avem noi pe acasă. Și aceste 3 metode pe care vi le-am spus eu sunt utile și dau rezultate. Noi prevenim, noi ajutăm cumva acel coș să nu se înfunde. Mai sunt și alte soluții prin care noi să protejăm coșurile noastre, hornurile noastre, dar ceea ce v-am spus eu vă vine mai la îndemână. Dacă vreți să fie ceva mai sigur, priviți. Sunt aceste pastiluțe care sunt ispre. Sunt în magazin, le găsiți de cumpărat și multe altele pe care le puteți pune tot la fel acolo pe foc și puteți să aveți un coș sigur. De ce se înfundă coșul? Poate fiecare ne întrebăm. Doamne, de ce se înfundă coșul ăsta? De ce se face funinginea aia? Că eu am băgat lemne de... Da, este adevărat. Dacă folosiți anumite lemne uscate, este totul ok, anumite lemne am spus. Și nu avem probleme. Dar în timp, tot funinginea își face loc pe acolo și se va înfunda acel coș și avem neplăceri. Se înfundă coșul, nu arde bine focul în sobă, în centrală sau ce avem noi pe acolo. Nu mai dă atâta căldură, avem neplăceri, miros urât, condens. Ce trebuie făcut? Trebuie folosite lemne, cum spuneam și mai devreme, puțin mai uscate. Cu cât lemnele sunt mai umede, cu atât funingea apare mai repede și va înfunda coșul. Nu trebuie folosite lemne care au un grad ridicat de rășini. Nu trebuie folosite lemne care înainte au fost tratate cu anumite lacuri, anumite vopseluri sau eu știu ce a mai fost pe acolo. Nu trebuie băgat plastic, cauciuc. Deci sunt multe probleme pe care dacă noi avem grijă și le eliminăm, o să avem o viață liniștită și dormim liniștiți. Pentru că coșul nostru o să fie curățat, soba o să ardă bine sau centrala, căldură o să avem
și toate lucrurile vor să fie perfecte. Oameni buni, acum vă las odată să-ți decideți dacă folosiți o naftalină sau acele pastiluțe, dacă vreți să folosiți cojile de nucă, sarea sau cojile de cartofi pentru a preveni încărcarea coșului cu funingine și cu alte substanțe, gudron, mă rog, ce mai avem noi pe acolo, condensul acela care se formează. Și alegerea este numai și numai la dumneavoastră. Încercați, vedeți despre ce e vorba și după aceea veniți. Eu știu cu un comentariu sau de ce nu cu apreciere și eu o să fiu mulțumit că poate dintre toți cei care ați urmărit acest clip, măcar unul, măcar o persoană, datorită la acest clip pe care l-a văzut, poate că și-a salvat casa, munca de o viață sau, de ce nu, și viața lui și a altor persoane. Vă urez toate cele bune și vă mai poftesc pe canalul meu să mai vorbim așa puțin despre ce mai facem noi pe la țară. Nu mai bine, vă doresc!